care nu încurajează deloc comerțul, care asigură o zonă de sustenabilitate economică în Piatra Neamț, sunt lucruri care trebuie schimbate și asta urgent. Înainte de a spune de ce este important asta și cum putem face aceste lucruri, am să vă spun că un leu cheltuit în economia locală și încurajarea producătorilor agricoli locali cu un leu cheltuit pe produsele pe care ei le muncesc zi de zi și le trudesc, acest leu are o valoare de 3 ori mai mare. Acel leu rămâne în economia locală. În momentul în care ne facem cumpărăturile la supermarket, trimitem banii aceia cu poșta. Din acest mesaj vreau să fac un apel la toți pietrenii. Atunci când doresc să-și cumpere produse sănătoase, să meargă la piață. Recunosc, sunt foarte multe probleme atunci când ne referim la piață. Și sunt probleme și la piața centrală, o piață care este recent modernizată. Oamenii plătesc, producătorii agricoli, plătesc niște tarife uriașe pentru tarabe. Dar ce este și mai îngrijorător este faptul că plătesc niște utilități uriașe. Cum este posibil ca într-o piață recent modernizată să nu putem avea un control asupra prețului utilităților și să reușim să ne încadrăm în niște tarife care să mențină o zonă de economică și de eficiență pentru producătorii agricoli, pentru că ei de multe ori nici nu reușesc să-și acopere tarifele pe care le plătesc la tarabă, pentru închirierea tarabei. Și asta este situația la piața centrală. Dacă ne referim la celelalte piețe de cartier, dintre care una este deja dispărută de pe hartă de vreo 3 ani, și mă refer aici la piața Măreței, unul dintre cele mai mari, cartiere ale orașului, a rămas de atâta amar de timp fără piață. Cum este posibil așa ceva? O piață închisă înseamnă oportunități ratate. Oportunități pentru pietreni de a cumpăra produse sănătoase din zonă, de la rude, de la oameni care muncesc pământul cu greu, și oportunități pentru producători de a-și vinde marfa, de a găsi un rost pentru munca lor. Și pe de altă parte, celelalte două piețe de cartier, și mă refer aici la piața Precista și piața Dărmănești, piețe care acum câțiva ani aveau un regim de funcționare care surprindea, pentru că erau mereu foarte populate și populare totodată. Însă în ultimii ani, ceva le-a distrus. Îmi amintesc că acum 15 ani, bunicul meu vindea produse lactate în piața Precista. Și eu făceam o bucurie din a-l vizita duminica sau sâmbăta, când reușeam și eu. Și abia mă strecuram printre oameni. Iar astăzi, această piață este aproape abandonată, este întunecată, o copertină care îți șterge capul, o copertină murdară care îți șterge capul sau ți-l umple de praf de fiecare dată când pleci pe acolo. Ca să nu mai zic de piața Dărmănești, care a devenit un depozit pentru echipamentele de tuns iarba ale primăriei. Echipamente care nu știu când sunt folosite, pentru că spațiile verzi știm bine cum arată. În piața Dărmănești am fost poate de mai multe ori, pentru că m-am atașat de cei 4 oameni care se chinuie zi de zi însuflețind-o. Și plătesc și ei niște tarife pe care, sincer, acea piață nu le merită. 16 lei pe zi. Poate părea puțin pentru mulți dintre noi. Însă să ne gândim că de multe ori acești oameni se duc acolo doar ca să acopere tariful pentru închirierea tarabelor. Oamenii muncesc, de dimineața de la 4 se trezesc pentru a strânge legumele, merg la tarabă, le aranjează frumos și până seara, abia dacă îi vizitează 5-6 oameni care cumpără o legătură de ceapă sau un kilogram de roșii. Vă dați seama că în aceste condiții munca lor este doar ca să se întâlnească acolo și să aibă o activitate. Chiar mi s-a plâns o doamnă din Dobreni că vine zi de zi acolo doar pentru a avea o activitate, pentru că este pensionară și acasă se plictisește. Eu cred totuși că administrația locală trebuie să aibă mai mult respect față de acești oameni, față de oamenii care muncesc.
în jur. Și nu mă refer doar la granițele orașului, după cum bine vă spun de multe, de fiecare dată în conferințele de presă. Pentru că atenția unei administrații responsabile trebuie să depășească limitele geografice ale comunității, ale orașului, ale comunei. Pe de o parte, responsabilitatea primarului nu trebuie să fie doar față de producătorii agricoli, care să fie încurajați să vină și să-și vândă produsele în piață. Și față de pietreni. Trebuie să încurajăm un consum responsabil. Iar responsabilitatea socială și economică față de dezvoltarea comunității o avem împreună, o împărțim cu toții. Și rog pietrenii să meargă de fiecare dată când își amintesc că trebuie să facă cumpărăturile și să facă cumpărăturile cu prioritate din piață. Știu, este mai comod, este mai confortabil. Uneori poate este chiar și mai economic să ne facem cumpărăturile de la supermarket. Însă banii aceia care pleacă nu ne folosesc întotdeauna nouă. Unii se întorc în taxe, poate. Dar în momentul în care investim sau facem cumpărături în economia locală, investim în economia locală, pentru că acei bani rămân într-un circuit local și stimulează puterea de cumpărare în economia locală. Am să închei acest subiect cu privire la piețe, gândindu-mă la oamenii care până acum vreo 15 ani erau cei care asigurau multe din produsele din piețele noastre. Aseară am fost cu parte dintre colegii mei în Băleni, un cartier bătut de soartă și dă-i responsabilitatea unor oameni care n-au avut niciun fel de păsare sau de compăsuire față de viitorul și de speranțele celor din comunitate. Din 2013, an de an, cei din comunitatea Băleni sunt loviți de inundații. De mai bine de 10 ani sunt loviți de un anumit tip de comportament social care a fost scăpat de sub control de responsabilitatea autorităților. Eu am foarte multă compăsire față de romi. Oamenii aceștia trebuie integrați, trebuie găsite programe coerente de educație și de stimulare socială. Oamenii aceștia trebuie integrați, dar nu ne putem bate joc de concetățenii noștri. Oamenii mi s-au plâns, concetățenii noștri din Băleni, mi s-au plâns că dacă până acum 15 ani erau respectați ca toți pietrenii, de acum sunt puși la zid pentru că sunt din Băleni, nu mai sunt un om normal. Oamenii aceștia au fost pur și simplu uitați, deși plătesc taxe ca toți ceilalți pietreni, au fost pur și simplu uitați. N-au utilități, n-au apă, n-au gaz și an de an vin inundațiile peste ei. În aceste condiții și-au pierdut animalele, și-au pierdut culturile și s-au dezobișnuit să mai facă agricultură pentru că au observat că nu are niciun rost. Cât de simplu este să amenajăm niște îndiguiri pe cele două pârâuri care afectează an de an comunitatea din Băleni. Este atât de simplu, dar trebuie mai întâi ca cuiva, și vă rog să-mi scuzați cacofonia, trebuie mai întâi să-i pese cuiva de aceste probleme ale comunității. Acestea fiind zise, fac un apel în continuare la toți prietenii de bună credință, care cred că este nevoie de o schimbare de atitudine în Piatra Neamț. Această atitudine este cea care va face diferența dintre resemnare, dintre stagnare, dintre subdezvoltare pe de o parte și dezvoltare pe de cealaltă parte. Îndemn pe toți pietreni și pe toți nemțenii să meargă cu încredere la vot pe 27 septembrie pentru că este șansa noastră. Și îndemn să voteze Andrei Carabelea și echipa liberală la primăria și Consiliul Local Piatra Neamț și Mugur Cosmaciu, președinte la Consiliul Județean Neamț și echipa de consilieri județeni. Vă mulțumesc, o zi minunată și vă rog să mă scuzați că mă repet. Înainte de a pleca, dacă e vreo întrebare pentru domnul Carabelea? Dat fiind faptul că domnul Carabelea a și la ora 11 un eveniment și în perioadă de campanie încercăm să valorificăm timpul la maxim, vă rog să-i acceptați forma de a se retrage pentru a participa la acest
succes și mesajul că vom fi alături de el și acum și după alegeri, când va câștiga primăria. Mulțumesc, Andrei! Vă mulțumesc mult, domnule președinte, și vă mulțumesc mult, domnule ministru. O zi minunată în continuare și vedere plăcută la Neamț. Astăzi, numai bine, sănătate! Domnul ministru, vă rog să vorbiți dumneavoastră și vă duc sub partea cealaltă, eu, Da, bună ziua, vă spun și eu și vă mulțumesc că ați venit la această întâlnire a noastră. Vrem ca prin intermediul dumneavoastră să transmitem câteva lucruri pe care le facem și le gândim noi la Ministerul Culturii, lucruri care sigur se leagă și cu viața și agricultura și industria alimentară a județului Neamț. Județ care în puținul timp cât am avut răgaz, dar sper ca în continuare să avem cât mai multe întâlniri cu fermierii și cu cei care activează în agricultură, are o activitate diversificată, aproape 260.000 de hectare teren arabil, cam 24.000 de fermieri, 100.000 de hectare pășuni și fânețe, un număr important de bovine, cam 50.000 și 450.000 de ovine. Deci are o activitate diversificată atât în cultura mare cât și în zootehnie. Sigur, anul acesta, dacă nu ar fi fost pandemia, dacă nu ar fi fost seceta, trebuia să facem și facem împreună, lucrăm la nou program național strategic, adică la viziunea 2021-2027, în care agricultura și industria alimentară din România trebuie să se îndrepte. Și sunt câteva priorități care au fost creonate mai apăsat acum după această criză a evoluției pandemiei. Și multe țări europene și-au reprioritizat acțiunile din agricultură și industria alimentară. S-a demonstrat că este foarte important ca lanțul alimentar să fie rezistent, să fie rezilient. Și acest lucru s-a demonstrat în primele săptămâni ale crizei. Și noi suntem conștienți că producătorul și procesatorul, mai ales producătorii și procesatorii locali, trebuie susținuți consistent. Apoi, trebuie dezvoltate neapărat cât mai bine o piață locală. Și nu mă refer doar la piețele locale din municipii sau din marile orașe. Mă refer la modul în care reușim să valorificăm produsele și atât cele agroalimentare, cât și cele zootehnice, pe o piață locală, cât mai eficientă. Se pare bine că domnul Andrei Carabelea, viitorul primar, a înțeles ce trebuie să facă un primar. O piață agroalimentară nu trebuie să aducă profit primăriei. Ea, de fapt, sau prin ea, de fapt, primăria pune la dispoziția cetățenilor din acea localitate accesul la produse proaspete, la produse locale, la prețuri corecte. Și în același timp dă posibilitatea producătorilor din zonă, care uneori sunt părinții sau rudele celor care se duc la piață, să-și valorifice la fel, în condiții cât mai bune și la prețuri corecte, produsele, astfel ca munca lor să fie răsplătită. Și aici mă refer în primul rând la producătorii mici. O altă prioritate a viitorului program național strategic pe perioada 2021-2027, care o să finanțăm consistent, este cea a asocierii, a cooperativelor, pentru că în România, din păcate, problema cea mai mare pe care o au producătorii agricoli este cea a valorificării producției în integritate și la prețuri foarte bune. Și cei mici au această problemă și singura soluție realistă care este practicată în toată Europa este cooperativă. Prin cooperativă puterea de negociere crește și atunci când vrei să-ți vinzi producția, dar și atunci când vrei să-ți procuri inputurile, pentru că poți să le procuri la niște prețuri mult mai avantajoase. O altă prioritate și probabil prioritatea numărul 1, a revenit ca prioritatea numărul 1, este cea a gestionării apei. Vedeți, noi în anul acesta, pentru că a fost o secetă cumplită, o secetă puternică, pedologică, cum spun specialiștii, n-am mai fost în România din anii 40, anii 50, am realizat
cât de importantă este această strategie de a gestiona apa. Și sunt țări în care apa întotdeauna a fost o problemă și datorită acestui fapt au fost nevoiți să găsească soluții inteligente ca apa să ajungă cât mai ieftin la plantă, astfel încât să existe producții comparabile cu țărilor în care regimul precipitațiilor era cel optim. De aceea, în Programul Național de Reziliență și Relansare Economică, avem un program, avem un proiect mare, ambițios, de realizare acestei infrastructuri de gestionare a apei. Și aici nu discutăm doar despre irigații. Irigațiile acoperă cam 2,4 milioane hectare. Sunt aproape 3 milioane de hectare cu infrastructură de desecare, drenaj, care se găsește într-o aceeași stare jalnică ca și infrastructura de irigație. Avem nevoie rapid de lucrări de combatere a eroziunii solului. Nu s-au făcut de 30 de ani. Nu au fost bani, nu s-au alocat bani. De asemenea, lucrări de prevenire a deșertificării. Sunt zone în țară unde deșertificarea este o realitate, nu este un pericol. Apoi, extinderea sistemului național antigrindină și creșterea precipitațiilor. Deci toate aceste infrastructuri vor fi realizate în perioada 2021-2026, pentru că așa este programul de relansare economică și creșterea rezilienței, cu alocare de 6 miliarde euro. La sfârșitul lunii octombrie vom finaliza fundamentarea acestui program, vom trimite la Bruxelles, iar din 2021 vom începe proiectarea și execuția. Repet, trebuie cheltuiți banii până la finele 2026, astfel să nu mai rămânem o agricultură meteo-dependentă. O altă problemă care trebuie rezolvată urgent și o vom finanța în programele din măsura din pilonul 2 din Programul Național Strategic este acea creșterea capacității de depozitare și procesare. De ce? Deși am avut în ultima perioadă ani buni în care a plouat, producțiile primare au fost foarte bune, deficitul balanței comerciale pentru produsele agroalimentare a ajuns anul trecut la 1,3 miliarde euro. Cu alte cuvinte, România a cheltuit anul trecut mai mult cu 1,3 miliarde euro cumpărând mâncare decât exportând mâncare. Tocmai pentru că exportăm produse primare, materie primă, practic exportăm subvenții. În următoarea perioadă trebuie finanțate capacitățile de depozitare și procesare. Sigur, și aici aș încheia, una din prioritățile principale rămâne crearea unei categorii, unei forțe de muncă responsabile și calificate. Știm cu toții că în ultimii ani învățământul profesional a fost total neglijat și astăzi, mai mult decât în orice alt domeniu, în agricultură, nu se mai găsesc oameni care să lucreze în acest sector destul de dificil și destul de aspru. Astea ar fi prioritățile programului 2021-2027 pe care o să-l finalizăm. V-am spus și despre Programul Național de Relansare Economică și vreau să transmit prin intermediul noastră și măsurile de compensare a pierderilor pe care în aceste zile le facem în luna septembrie și luna octombrie. Vom da compensațiile pentru pierderile datorate secetei, cam 200 de euro pe hectar, până în data de 15 ale acestei luni, fermierii au termenul să depună cererile, după care vor începe plățile. Sunt cam 34.000 de fermieri în această situație. Am văzut că și în județul Neamț sunt 15.000 de hectare afectate de secetă. Aici mă refer la culturile de toamnă. Pentru culturile de primăvară, pentru porumb și pentru floarea soarelui, echipele care constată dimensiunea pagubelor sunt în teren și lucrează. Apoi, pentru fiecare sector de activitate, din sector de zootehnie, pentru bovinele de lapte, bovinele de carne, pentru ovin, pentru păsări, pentru porcine, dar și pentru apicultori, anul acesta vom da compensații pentru pierderile datorate evoluției pandemiei, pentru că au fost și în agricultură asemenea pierderi, chiar dacă activitatea în toată această perioadă nu a fost întreruptă, pierderile au venit. Vom da compensații atât din bani europeni cât și din bani de la bugetul național. Iar plata subvențiilor se va face, speranța mea este mai devreme decât 16 octombrie, cât este data oficială, pentru că am comunicat comisiei, am scris de două ori comisiei și comisarului pentru a ne permite să dăm aceste subvenții mai devreme, pentru că banii avem în conturi, discutăm de bani de la buget, iar rambursarea de la Bruxelles va veni în ianuarie, indiferent că noi o să dăm
aceste avansuri în octombrie sau că se le dăm în septembrie. Lunea viitoare o să am o întâlnire finală cu comisarul și cu la întâlnirea Ministrului Agriculturii, în care sper să am un răspuns favorabil. Aș vrea să închei vorbind despre rolul pe care îl are administrația locală în tot ceea ce înseamnă agricultură și industria alimentară. Dacă, vedeți, de la nivel guvernamental, prin acest program național strategic, prin programele mari, ne referim aici la Programul Național de Creștere a Rezilienței, gândim măsuri de sprijin pentru prioritățile și pentru nevoile pe care agricultura românească le are acum, aceste nevoi și aceste priorități sunt cunoscute mult mai temeinic, mult mai corect la firul ierbii, de către primării, de către consilii județene. Și n-aș vrea să dau, dar voi da exemplu a ceea ce se întâmplă la noi la Cluj, unde la Consiliul Județean avem un departament de agricultură, avem conceptul produs de Cluj, unde tot specificul local, toate brandurile locale sunt încurajate, sunt ajutate, sunt promovate, sunt finanțate peste finanțările și măsurile și schemele de sprijin care vin de la nivel național. La fel, și un primar de comună, responsabil, trebuie să intervină și să ajute, să sprijine, să promoveze ceea ce este la nivel local. De aceea am credința că atât domnul președinte Bucur Cosmanciu, cât și domnul primar Andrei Carabelea, alături de mine, în următorii 4 ani, vom face ca și în agricultura și industria alimentară din Neamț să se întâmple lucruri cât mai bune. Cu siguranță nu vom putea rezolva toate problemele, toate nevoile, dar o bună parte dintre ele o să le rezolvăm. Vă mulțumesc! Mulțumesc, domnul ministru, și dacă sunteți de acord, o să fac și eu câteva mențiuni în această conferință de presă. Facem switch pentru microfoane. Domnul ministru, înțeleg că... Am să întăresc cele spuse de domnul ministru pe plan local și județean cu următoarele mesaje. Consiliul Județean trebuie să fie un partener, un liant între producători și consumatori. La nivelul județului Neamț avem un proiect care înseamnă susținerea și dezvoltarea agriculturii și zootehniei. În acest sens, practic, principalele puncte pe care le urmărim sunt următoarele. 1. Organizarea anuală a unui târg național, ulterior internațional, în agricultură și zootehnie. Acest lucru se întâmplă în momentul de față și în alte județe și acest lucru trebuie să fie și parte componentă în viața agricolă a județului Neamț. Care se numește Transagropolis sau Agropolis, trans fiind și o terminologie care se sugereze partea internațională, este prea puțin relevant. Termenul și forma finală a denumirii va fi după o consultare publică și o acceptare a celor care sunt producători principali, care vor fi practic consultați în perioada de mandat de la Consiliul Județean. Acest aspect, organizarea acestui târg național și ulterior internațional, va face ca relația dintre autoritatea județeană și principale jucători economici în acest domeniu să fie una corectă, facilă, dar și durabilă. Practic vom susține producătorii din județul Neamț să-și prezinte foarte bine marfa pe care o au. În același timp, vom invita în județul Neamț mari producători pentru ca relațiile economice între ei să se dezvolte. În același timp, vom ajunge prin acest târg, prin organizarea acestui târg și către consumatori. Și acesta este primul punct pe care îl urmărim. Al doilea punct pe care vreau să-l menționez este o discuție pe care am avut-o cu domnul ministru, va duce spre implementarea și organizarea piețelor agroalimentare la nivel de județ, cu susținere de la nivelul Ministerului Dezvoltării, de la nivelul Consiliului Județean și fonduri europene. Cred că este momentul ca în fiecare colț al județului toate piețele agroalimentare să aibă o fizionomie, o față, să aibă o imagine europeană. De aceea că vorbim de târgul de la Borca.
că vorbim de târgul de la Rozno sau oriunde, în altă parte a județului, practic, Consiliul Județean va fi un partener al agenților economici și va înlesni accesul facil al consumatorilor. Pentru că acest lucru ne dorim, ca relația între consumator și agent economic să fie una ușoară. Al treilea obiectiv pe care îl avem, și nu este menționat doar de noi, dar care se va realiza și este un obiectiv care, așa cum a menționat domnul ministru, în județul Cluj s-a întâmplat, este brevetat, produs de Cluj, produs în Bucovina, este un alt domeniu, produs în Neamț, va fi cu adevărat un produs care să facă recunoaștere județului la nivel național și internațional. Sunt foarte multe persoane, foarte mulți agenți economici, indiferent de domeniul de activitate, astăzi sunt pe agricultură, dar sunt foarte mulți care pot fi competitivi oriunde în lume și în piețele europene care sunt cele mai exigente. De aceea și acest proiect îl vom susține prin faptul că vom reorganiza la nivelul Consiliului Județean ceea ce înseamnă camere agricole, astfel încât relația între agenți economici, producători, administrație și consumatori să fie una simplă, facilă și susținută. Sunt granturi care se pot acorda și pe care le vom acorda, astfel încât camera agricolă să furnizeze posibilitatea agenților economici să-și promoveze produsele, atât în zona națională, cât și internațională. Când spun lucrul acesta cu partea internațională, practic subliniez că această cameră agricolă va fi practic ambasadorul, promotorul al produselor din Neamț la toate târgurile internaționale. Pe scurt, acestea sunt cele patru obiective principale pe care le menționez astăzi, ca fiind într-o colaborare și subordonare directă a Consiliului Județean în relație cu Guvernul României și celelalte instituții subordonate, și menționez în egală măsură că îmi doresc ca județul Neamț să fie unul din principalii beneficiari de fonduri europene, fie că vorbim de fonduri europene care vor veni în anul 2021, pe programele care se vor dezvolta și implementa de organizațiile de Agenția Națională, Agenția de AFIR, de Agenția pentru Implementarea Proiectelor în Agricultură, sau de APIA pentru implementarea subvențiilor în agricultură, astfel încât în județul Neamț să putem vorbi de o agricultură dezvoltată, o agricultură puternică, în care principalii operatori să aibă în județ forță de muncă și consumatorii să aibă în permanență la dispoziție produse făcute, realizate în județul Neamț. Vă mulțumesc pentru că astăzi a fost aici alături de noi și vă stăm la dispoziție pentru întrebări. O prima întrebare pentru domnul ministru. Din experiența noastră ministerială de până acum, la nivel național, în ce măsură ați constatat că agricultura românească în teritoriu e la rândul ei blocată de metehnele a ceea ce numim baroni locali județeni? Trebuie să răspund acolo ca să se audă, da. Sau pot aici. Da. Eu zic toate întrebările pentru domnul ministru, după dacă sunt pe anumite. Vă rog. Sigur că sunt județe unde administrația locală, ei discutăm despre cea județeană, că zic despre cea locală, comunală, da? Lucrurile merg mai bine pentru că fie acei edil au reușit să înțeleagă că este benefic, în primul rând, pentru bugetul local sau bugetul județului, ca agenții economici care își desfășoară activitatea în agricultură sau industria alimentară să aibă o viață mai ușoară și reușesc să facă acest lucru prin sprijinul lor, prin promovarea lor, sau fie s-au gândit la consumator, pentru că, vedeți, suntem tentați de multe ori să discutăm doar despre partea de producție, dar în același timp trebuie să ne gândim că 85% dintre cetățeni sunt consumatori. Mi-a plăcut ceea ce a spus tânărul primar, pentru că asta le spun și eu celor care mă întreabă ce facem cu produsele românești. Sunt foarte mulți oameni care își amintesc din când în când și mă întreabă la câte o conferință de presă, domnul ministru, cum susținem produsele române. Și eu le spun simplu.
când terminăm conferința de presă, mergem fiecare acasă, ne luăm copiii de mână și căutăm produse românești. Și atât de mult căutăm acele produse până le găsim. Nu cumpărăm altceva. Și mai trebuie să facem ceva. Să-i spunem copilului nostru zilnic acasă sau la școală că cele mai bune produse sunt produsele românești, produsele nemțene, că astăzi discutăm de neamți, sau produsele pietrenilor, astfel încât el să crească și să devină un adult responsabil, care să caute produsele locale, produsele românești. Asta se întâmplă în toate țările, pentru că suntem o piață unică și nu se poate opri nicio marfă care vine din Uniunea Europeană să ajungă pe rafturile unui magazin. Singurii care putem opri acest lucru suntem noi, cumpărătorii. Deci aici e vorba de educație, apoi e vorba de încredere, ca să ne asociem, să avem rentabilitate cât mai mare și de implicare. Aici apare rolul administrației. Că discutăm de administrația centrală, că discutăm despre administrația locală, de la județ sau de la nivel local, care este mult mai, mult mai importantă, acolo unde așa numiți baroni locali n-au avut interese în agricultură, pentru că de multe ori au avut și de aceea au împiedicat acest lucru, sau fie că nu i-a interesat ce se întâmplă în agricultura și industria alimentară a acelui județ. Pentru că lucrurile trebuie încurajate. La noi încă asocierea nu este foarte consistentă, cooperativele nu funcționează. Cei mici și mulți care produc și nu reușesc să-și vândă întotdeauna marfa și caută ajutor. Ăsta este rolul administrației locale, să ofere acel ajutor, să ofere acel sprijin, să ofere logistică, să promoveze ceea ce constituie un brand local sau un anumit specific local. Și cred că acolo unde la Consiliul Județean există un departament, că s-o numi Cameră Agricolă, că s-o numi altfel, nici nu mai contează cum se numește, dar este un departament dedicat promovării și susținerii producătorilor agricoli locali, unde fie prin intermediul asociațiilor, fie se pot face parteneriate publice-private. Noi în 2005 la Cluj, care dau un exemplu Cluj, am făcut primul depozit logistic în parteneriat cu legumicultorii, astfel încât ei să-și depoziteze toate legumele și fructele acolo, să aibă o capacitate de gustare, să nu le vândă la un preț foarte mic imediat după ce le recoltează. Sigur că între timp s-au dezvoltat cooperativele și au făcut propriile depozite, dar pârghiile prin care administrația publică locală poate să ajute și în acest domeniu, care aparent nu are nicio legătură cu agricultura, sunt multiple și peste tot în Europa, tocmai de aceea funcționează mai bine acest sector, tocmai de aceea veniturile agricultorilor sunt mai mari, pentru că acolo autoritățile locale se implică foarte mult și consumatorul cumpără doar produse locale. Doar dacă nu găsește ceva local, cumpără altceva. Pentru că toți banii, exact cum spunea tânărul primar, toți banii rămân aici, rămân în țară sau rămân în piață. Și a doua întrebare, dacă nu vă supărați, ce face sau ce veți face? Pentru că banii ăștia, guvernamental sau europeni, care vizează sprijinirea agriculturii, să ajungă real la cei care fac agricultură, în condițiile în care, ca să dau un singur exemplu, într-un mare proiect al unei guvernări anterioare, cel cu sprijinirea cultivatorilor de tomate, mare parte din bani, dacă nu chiar peste jumătate, sunt în dosare DNA sau în instanță cu o rețea română-italiană, care mai ales în sudul țării a fraudat la greu acest proiect. Da, a fost un program superficial în care s-au alocat sume consistente pentru un singur produs, bani de la bugetul național care veneau, se suprava peste subvențiile pe suprafață sau subvențiile privind sprijinul cuplat în legumicultură, care erau. S-a urmărit atunci, deci ca idee a fost gândit să rezolve o nevoie. Pentru că primăvara de vreme sau toamna târziu s-a constatat că se importau foarte multe tomate din afara României. Iar cultivatorii noștri, acolo în zonele legumicole consacrate, nu reușeau, pentru că produceau în câmp, nu reușeau să aibă producții în acele perioade. Și s-a gândit acest program prost, zic eu, pentru că 3.000 de euro nu rezolvă aproape nimic, încât să li se ofere 3.000 de euro să-și facă niște spații protejate. Sigur că a fost tentat și tentant pentru mulți, și pentru edil, și pentru cei care au mers să verifice, deci vorba și despre responsabilitatea și corectitudinea celui care a verificat. Și
Din păcate, au fost cazuri, doar anul trecut, la o simplă sesizare în județul Olt, am găsit 417 dosare fictive. Sigur că acei bani trebuiau să ajungă la adevărații legumicultori, la cei care, într-adevăr, și mulți dintre ei chiar au făcut acest lucru. Din păcate, s-a întâmplat cum s-a întâmplat. De aceea noi, și le-am spus și legumicultorilor, pentru că tot timpul sunt întrebat, domnul ministru, dar numai roșia este? De ce nu este un program pentru toate legumele? Pentru că piața cere și altceva. Și aceea am spus, acesta este ultimul an în care dăm programul tomat. Și anul acesta, doar pentru ciclul întâi, am alocat 40 de milioane de euro pentru ciclul întâi. Dar de anul viitor, nu din bani de la buget, din bani europeni, pentru că începe exercițiul 2021-2027, vom finanța sere și solare. Pentru că cine este legumicultor serios și a făcut această activitate înainte de a apare aceste subvenții, ei merită. Deci cei care au lucrat pământul și au crescut animale și înainte de a veni subvențiile și după ce pleacă subvențiile. Nu vânători de subvenții care intră într-un anumit domeniu de agricultură doar pentru subvenții. Ăștia trebuie să eliminați, ăștia sunt dușmanii mei numărul 1 și am spus-o de la începutul mandatului. Din păcate, sunt mulți care au pătruns în această activitate doar datorită subvențiilor. Și există măsuri, fosta măsură 4.2, pe care o să o extindem și în perioada de tranziție, să o finanțăm mai consistent, încât cei care doresc să facă legumicultură în spații protejate să primească bani europeni, să-și facă sere, să-și facă solari și să poată cultiva în mod rentabil ce legume doresc ei, adică ce legume cere piața, că până la urmă piața dictează ce să cultive. Doar că vor cultiva de data aceasta niște condiții și cu tehnologii din 2020. Pentru că altfel nu ești rentabil. Și sigur, ideea ar fi să cultive legume românești. De aceea am făcut apel și la institutele de cercetare să aibă o cercetare mai aplicată și o relație directă cu fermierii și să se orienteze spre ce cere piața, ce cere fermierul român. Sper ca și în domeniul legumiculturii să apară foarte repede semințe românești, în așa fel încât să putem cultiva acele produse, produse cu gusturi din copilărie. Am început să apară și mă bucur. Mulțumesc! Vreau să fac o informare. Aș vrea să organizăm finalul conferinței, în timp scurt, scuze, la ora 12 trebuie să fim în direct la o altă emisiune, ca să mă fac aici. Alte întrebări. Dacă sunt. Vă mulțumesc de înțelegere. O zi ușoară. Domnul ministru, mulțumesc.